Fuck USA, fuck NATO, fuck Bill Clinton. 3 iunie 1999, un tren care aparține forțelor NATO oprește în gara Pielești din județul Dolj. Comandantul militarilor americani prezintă actele la control. Le lipsește o ștampilă, tocmai cea de liberă trecere. Am primit documentele de transport, le-am verificat și am observat că pe acele documente nu era aplicată ștampila liber de vamă. După 4 ore de așteptare, trenul se pune în mișcare. Se strică după doar câțiva metri. În momentul când s-a defectat locomotiva, vă dați seama, alți nervi, căldura era mare, o căldură îngrozitoare. S-a întârziat descărcarea, cred că în jur de 11 ore, cam așa ceva. M-a deranjat faptul că îi lăsăm să bombardeze pe vecinii noștri, care, după părerea mea și din istoria pe care o cunosc, au fost cei mai buni vecini ai noștri.